prezenți la spectacolul nostru Iarna și Dactil la Români, care a fost organizat de Elisabeta Cioată Burduja, scenarist, Eugen Cioată Burduja și Stefania Patuzzi, scenograf. Vă rog, doamnă Stefania. Prego. Vabbè. Ion Capmare, instructor coreograf. Veniți aici, domnul Ion, alături de mine să nu ia acoperit pe micuți. Valentina Pascal, Daniela Florian. Vă rog, Daniela Florian. Constantin Burduja, Bogdan Cioată Burduja, Simona Juncu și Florentina, doamna Cucolaci. Vă rog, veniți alături de noi. Au fost costumierii noștri. Lidia Oanăm, coafeza. Vă rog, doamna Lidia. Haideți, doamna Florentina, haideți, doamna Lidia. Partea muzicală, Nicolae Ciubotaru, instrumentală. Nicolae, alături de noi. Alături de noi, Nicolae. Dinu Hapinciuc, trompetă. Constantin Dodiță, muzicuță. Responsabil audio, Ciprian Dincă. Și artista Ștefana Gheorghiu, vocea extraordinară, persoana care pregătește solistele Centrul de Cultură și Tradiție Românească și grupul vocal Minivox. Spectacolul cuprinde două părți. Prima parte, Iarna, va fi prezentată de grupul Minivox, alcătuit de copiii cu vârstele cuprinse între 4 ani și jumătate și 10 ani. Partea a doua a spectacolului Datin va fi prezentată de grupul Carpatica, format de tinerii cu vârsta cuprinsă între 12 și 22 de ani, care vă vor prezenta spectacolul teatral folcloric Jocul Caprei și al Ursului de la Iași. Avem eșeni! Aplauzele eșenilor! Lăsăm la plăcerea dumneavoastră munca celor 15 voluntari, doi dintre dumnealor lipsesc, că sunt prin culise, și a celor 35 de copii prezenți astăzi. Vă dorim vizionare plăcută și vă mulțumim!
ce bucurie! Ochii negri de cărbune, nasul iute o si pune și pe cap o pălărie, ce azi zi o să mai fie! Nasul mi-este de ardei, ochile cărbune, o mătură sub braț, pădricune, un pusoar în cap, în loc de pălărie, cât voi sta la ger fric să nu mai fie. Când omul de zăpadă vin copii să mă vadă, însă ei nu sunt gândesc, că la soare nu mă căpesc, poate aveți un frigider ca să mă ascund în el. Hai, Luisa!
dânsul eu sunt bun, cum mă cheamă deci? Ho, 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 m-am convins că m-ați recunoscut.